Octavian, uite, acum. Da, Ok. imediat. Bună ziua, numele meu este Octavian Solga, sunt consultant pe zona de securitate rețele în echipa Enterprise din cadrul Datanet Systems și astăzi vom discuta despre SD-WAN și modul în care această soluție poate simplifica operațiunile IT și îmbunătăți performanța aplicațiilor în cadrul rețelei dumneavoastră. Haideți să începem. Ca și subiecte mari pe care le voi aborda, vom discuta despre nevoia de SD-WAN, despre provocările pe care le avem în rețele WAN tradiționale, rețele WAN existente, de fapt, și vom trece ulterior la exemple concrete referitoare la Cisco SD-WAN. De ce vrem să utilizăm Cisco SD-WAN, care sunt avantajele acestei soluții în raport cu o soluție tradițională WAN. De asemenea, vom discuta un pic despre aportul pe care îl aducem ca și integrator Cisco în ceea ce privește implementarea soluției și de asemenea la sfârșit vom avea o secțiune de Q&A, întrebări și răspunsuri în cazul în care aveți, știu eu, nelămuriri sau orice fel de întrebare legată de Cisco SD-WAN, putem discuta la sfârșit. Haideți să începem. De ce SD-WAN? Ca și acronim, SD-WAN înseamnă Software Defined WAN și anume, care e diferența? Ca să începem cum trebuie. O rețea WAN clasică, tradițională, se referă la locații distante pe care, în general, vrem să le conectăm la un data center. Ulterior, odată cu accesul la data center, putem oferi și angajaților acces la internet, însă, în continuare, acesta se realizează via resursele din data center. De menționat de asemenea că în cazul unei rețele WAN tradiționale, în general transportul este asigurat de circuite VPN-MPLS puse la dispoziție de un operator. În ziua de azi, practic, această topologie se schimbă, în ideea în care în continuare avem branch-uri, aici nu avem ce să schimbăm, doar că utilizatorii, comportamentul, aplicațiile pe care aceștia le accesează nu mai sunt disponibile exclusiv în data center. Da, putem avea aplicații publicate direct în internet, motiv pentru care ne interesează accesarea directă a rețelei internet, sau putem avea aplicații pe care le publicăm într-un private cloud. Da? Deci, practic, resurse pe care le ridicăm la cerere cu toate avantajele private cloud-ului în Amazon, AWS sau în Azure sau alte infrastructuri de acest gen. Motiv pentru care rețelele WAN tradiționale nu se mai pretează neapărat pentru acest tip de acces, iar utilizarea lor în aceste scopuri e cumva greoaie, nu pot fi ușor utilizate în acest scop. Așa o serie de neajunsuri despre care discutăm imediat. Ca și provocări pe care le avem pe o rețea WAN tradițională, în ultimii ani constatăm, cel puțin din zona tehnică, o nevoie din ce în ce mai mare pe zona de securitate, unde nevoia respectivă nu se traduce neapărat în produse noi, ci mai degrabă în securizarea rețelei existente prin toate mijloacele de fapt posibile. Da? Tehnologii care nu sunt neapărat, știu eu, groundbreaking, revoluționează ceva anume. Da? Ca de exemplu, pentru început, nevoia de segmentare. În ideea în care într-un branch avem resurse diferite, terminale diferite, avem angajați, poate avem echipamente, aceste terminale, resursele din branch trebuie să acceseze aplicații diferite în data center versus acces internet dacă este nevoie. Ca o noțiune de bază, să spunem așa, ca o chestie de principiu în ceea ce privește securitatea, trebuie să segmentăm aceste rețele astfel încât fiecare rețea să acceseze doar resursele proprii, nu să putem dintr-o rețea să ajungem în cealaltă rețea. Lucru care într-o rețea WAN tradițională se poate rezolva într-un final, din punct de vedere tehnic, cu destul de multe artificii, să le spunem așa, și adaugă complexitate. Este greu de troubleshootat, e nevoie de cunoștințe solide de networking și așa mai departe. În SD-WAN, acest concept în sine este o funcție nativă.
Adică odată ce instalăm, configurăm SD-WAN, este o chestie ușoară, la îndemâna oricui, odată ce soluția în sine SD-WAN este cunoscută, de a crea aceste segmente, iar fiecare segment în parte să reprezinte un context izolat, rețelele între ele să nu se vadă și să fie izolate end-to-end. Voi mai reveni asupra acestui subiect. O altă problemă, provocare, pe care o putem avea cu rețelele WAN tradiționale, imposibilitatea sau, din punct de vedere tehnic, repet, într-un final, unele lucruri se pot face, doar că cu un cost foarte mare și nu neapărat în sensul de bani. Da? Și timp și efort al echipei, când alte lucruri pot fi realizate în acest timp. Accesul la internet local sau accesul la aplicații din cloud, acces selectiv, există suport direct. Dacă vrem să facem lucrul acesta, mă normal, înseamnă echipamente dedicate pe lângă cele deja existente, ceea ce înseamnă investiție suplimentară și așa mai departe. La fel, lucru care în SD-WAN este suportat nativ, vom discuta despre el. Un alt aspect, costul, și anume că, în general, rețele WAN tradiționale utilizează linkuri VPN MPLS. De ce le utilizează? Pentru că, în general, traficul acesta este garantat, există un SLA agreat cu operatorul, iar acesta este un motiv, iar al doilea motiv este partea de securizare. În general, rețeaua internet este văzută cumva cu rezerve în ceea ce privește utilizarea ei în scopul conectării WAN-ului, să spunem așa. Lucru care nu este problemă pentru SD-WAN, întrucât oricum echipamentele sunt hardenizate by default pe linkurile de internet și pe linkurile MPLS, la fel vom discuta un pic despre acest lucru. Partea de change management, în cazul în care vrem ca într-o perioadă scurtă de timp să implementăm schimbări în cadrul rețelei WAN, acest lucru la fel se poate face, dar orizontul de timp este foarte mare pentru că este un task manual, device cu device. Cineva trebuie să intre pe fiecare device în parte, să se gândească cum să adapteze configurația astfel încât să reflecte modificările pe care ni le dorim. În SD-WAN acest lucru se poate face implicit, nu avem nevoie de alte tool-uri, nu avem nevoie să, știu eu, dezvoltăm o soluție de scripting in-house, care la fel e error prone, adică e predispusă la greșeli, trebuie testată și așa mai departe. Ar trebui să avem colegi specializați pe bază pe partea de scripting, nu toată lumea se pricepe și așa mai departe. Până la urmă sunt două lucruri total separate, partea de inginer de rețea, de partea de dezvoltare scripturi. Și la final, ca și provocare, partea de monitoring, în general, pentru rețea WAN tradițională vom avea nevoie neapărat de o soluție de monitorizare, prin care să putem observa comportamentul rețelei în timp, dacă atât proactiv cât și reactiv. Da? Atât în cazul în care apar probleme, cât și în cazul în care vrem să eliminăm potențiale probleme. Știu, poate nu se manifestă, dar se vor manifesta. Lucru care în SD-WAN este implicit știu eu, oferită partea de monitorizare dintr-un punct central. Haideți să discutăm un pic despre arhitectura SD-WAN. O să fie cumva, nu vreau să intru în detalii super tehnice, ca și privire de ansamblu. Am zis că SD-WAN avem, le-aș spune eu, două mari componente și după o să intru un pic în fiecare componentă parte. Zona, să spunem așa, nu neapărat componentă, zona de controlere și zona de echipamente. Da, echipamente fizice, palpabile, pe care le instalăm în branch-uri. Aceleași echipamente, în general, pe care le utilizăm în ziua de azi. Și anume, pentru zona de controlere, când spun controller, ca să fie clar pentru toată lumea, mă refer la o mașină virtuală. Sunt trei controlere mari și late, vBond, vManage, vSmart. În afară de aceste trei controlere, mai avem și echipamentele de rețea. De ce avem aceste controlere? Este important să înțelegeți principiul. Pentru un echipament de rețea, acest echipament poate fi abstractizat, vizualizat, ca având trei planuri. Planul de management, care se referă la funcțiile de management. În momentul în care intrăm pe un echipament via SSH sau Telnet, apelăm planul de management, îl configurăm. După el mai are zona de control plane, faptul că configurăm pe echipamentul respectiv protocoale de rutare și așa mai departe, informații pe baza cărora el află despre prefixe, destinație, etc.
și de asemenea echipamentul mai are parte de data plane. Pe baza informației cunoscute anterior, din protocol de rutare și așa mai departe, el știe cum să proceseze pachetele, cum să le comute, cum să le ruteze, funcție de echipament versus sau să le filtreze, adică planul de date, data plane, forwarding-ul. SD-WAN ia planurile respective și le separă. Adică, în SD-WAN, componenta importantă, cea mai importantă din perspectiva noastră, este vManage. Practic, via vManage, configurăm toată topologia, toată soluția dintr-un singur punct. Unul la mână, doi la mână, avem și un punct de monitorizare, pentru că vManage monitorizează constant echipamentele și primește alarme cu privire la potențiale probleme, da? Astfel încât orice modificări am dorit să facem, în continuare le facem din acest unic punct pe oricâte echipamente am avea. Da? Și o să revin imediat asupra vManage-ului. vManage-ul configurează și partea de control plane vSmart și echipamentele. Echipamentele cumva vă puteți gândi că într-un fel sunt dummy devices. Ele primesc configurația de la vManage în tot ceea ce privește adresarea IP, protocol de rutare, politici de date, politici de QS, etc. Totul se configurează aici. Managementul local al echipamentului în SD-WAN nu este de preferat. Poate fi realizat în anumite cazuri. Dar, grosomodo, în 99,9% din cazuri, managementul echipamentelor se realizează din vManage, pentru că asta ne dorim până la urmă. vSmart-ul este similar unui route reflector. El comunică cu routerele, reflectă rute și trimite politici, iar echipamentele pe baza acelor politici, pe baza informației de rutare, procesează traficul, îl rutează în funcție de nevoi, după aplicație, după destinație, după diferiți parametri. Evident, tot traficul dintre rutere, foarte important, este criptat. Da? Deci vă gândiți că avem o topologie full mesh de trafic de tunele IPsec, da? Realizate acele tunele doar între rutere. Tot traficul dintre controlere și rutere, pentru că ele comunică constant, la rândul lui este securizat via sesiuni DTLS. DTLS este o variantă, dacă vreți așa, o aromă, nu știu cum să-i spun, a TLS-ului peste UDP. Da? Suplimentar, în această soluție, mai avem o componentă căreia nu-i găsim, dacă vreți, un omolog în rețelele tradiționale, da? Deci dacă aceste trei planuri se află în mod normal pe un router, sunt all-in-one, routerul le are pe toate trei, varianta locală, iar în SD-WAN acestea sunt separate via componente diferite, controlere și echipament. Avem o componentă suplimentară numită vBond, care are rolul de a autentifica fiecare componentă din soluție. Practic, vBond-ul ne garantează că un echipament conectat în rețeaua noastră, fie că este, știu, internet nu mai e cazul, fie că este VPN MPLS, de exemplu, are acces la topologie doar dacă se află pe o listă static definită, respectiv poate fi autentificat cu succes pe bază de certificate digitale. Da? De aceea el are numele de orchestrator. El orchestrează practic onboarding-ul. Toate routerele îl contactează prima dată pe vBond, iar vBond-ul este cel care autorizează routerele pentru a face parte din topologie, iar routerul ulterior știe via vBond să contacteze vManage și vSmart, schimbă informații cu ele, iar ulterior va putea crea topologia SD-WAN de tunele criptate. Tot traficul în SD-WAN este criptat, atât traficul de control cu vManage și vSmart, cât și traficul dintre rutere. Referitor la simplificarea operațiunilor IT, IT Operations, rețineți faptul că în SD-WAN, singurul punct ce se ocupă de tot ce înseamnă parte de configurare echipament, unde configurare înseamnă politici de rutare locale, politici QS, politici de securitate, politici legate de direcționarea traficului în funcție de aplicație. Totul este realizat pe Cisco vManage. Lucru care într-o rețea WAN tradițională nu există. Nu avem o componentă care să administreze toată soluția, iar mâine, dacă vreau, știu eu, am nevoie de un VPN nou, adică de un segment nou pe toate branch-urile, mâine pot face acest lucru utilizând vManage. Intru pe vManage, are o interfață grafică și din interfața grafică nu fac altceva decât să
spun ce ar trebui împins pe echipamente. Da, aplic modificarea respectivă, este împinsă pe 10 rutere, 50 de rutere, 100 de rutere în funcție de nevoi. La fel este tot alegerea mea, numărul de echipamente pe care vreau să aplic acea modificare. Poate inițial este doar un test, iar ulterior voi face mass deployment. Voi împinge, aplica modificarea pe toată infrastructura după ce m-am asigurat 100% că nu produce niciun fel de efect de impact negativ. Un punct foarte, să-i spun așa, al soluției ține de deploymentul controllerelor. Și anume, controllerele, spunem despre ele că rulează sub formă de mașină virtuală. Ele în sine, având în vedere că sunt mașini virtuale, pot fi instalate, configurate, pot rula din cloudul Cisco, care propriu-zis nu este al Cisco, practic din infrastructurile AWS sau Azure, dar Cisco se ocupă de partea de mentenanță, deci practic degrevă beneficiarul, clientul final de partea de știu eu, administrare infrastructură de virtualizare, în cazul în care acest lucru este posibil, pentru că nu toți clienții pot utiliza această variantă și de asemenea există și varianta în care controlerele sunt instalate pe infrastructura de virtualizare propria companiei. Da? Există, deci, practic, flexibilitate în a utiliza o variantă sau alta. Da? În prima variantă, rețineți că partea de administrare, mentenanță, tot ce ține de soluția de infrastructură, de virtualizare, infrastructură virtualizare, este Cisco, practic, se ocupă de ea. De asemenea, ca idee, dacă rețelele WAN existente utilizează rutere ISR4000, ISR1000 să spunem că e relativ recentă, serie nouă, deci nu mă aștept ca toată lumea să aibă ISR1000, dar ISR4000 nu e o serie neapărat sau atât de recentă. Aceste echipamente pot fi utilizate în soluții SD-WAN. Da? Deci ISR1000, ISR4000 și ASR1000, în general, companiile utilizează ASR, știu eu, 1001X pe post de router de data center, da? Hub. Aceste rutere, știu eu, nu trebuie să le casăm, să le utilizăm altundeva și trebuie să facem refresh pentru toate rețeaua. La fel de bine le putem utiliza în topologia nouă, deci practic păstrăm hardware-ul, doar că utilizăm componentele sau caracteristicile SD-WAN, software schimbat pe același hardware. Da? Sau feature-uri activate mai degrabă, pentru că software-ul, nu știu dacă este cunoscut tuturor, practic zona de SD-WAN la ora actuală rulează pe o imagine ASXE unificată. Deci practic e același sistem de operare pe același hardware, dar în care activăm zona de SD-WAN, care până acum nu era activată. Da? Ea era acolo ca și caracteristică, doar că nu era utilizată. Haideți să trecem la exemple concrete legate de modul în care SD-WAN ne poate îmbunătăți experiența de utilizator al unei rețele WAN, respectiv în modul în care putem utiliza această soluție overall per ansamblu în cadrul oricărei companii. Evident, unele use case-uri, exemple, sunt cumva, se pretează mai mult anumitor segmente, iar altele altor segmente de companie. Da? Și când spun asta mă refer, de exemplu, la companiile cu specific financiar bancar au un anumit set de cerințe. Cerințele respective, evident că vor fi diferite de companiile care au, știu eu, fac parte din segmentul, să zic așa, public sau companii care țin tot de zona privată, dar zona de retail, magazine. La fel, cerințele sunt diferite. Fiecare client are un anumit set de cerințe pe care le urmărește. Primul use case, primul exemplu concret, ca să-i spun așa, de utilizare SD-WAN. De ce aș vrea să utilizez SD-WAN, sau altfel spus? Spuneam despre nevoia de securitate, ziceam că voi reveni asupra acestui subiect. În general, într-o locație distantă, da, cum îi spunem noi, branch, spoke, sucursală, agenție, magazin, în funcție de ce face compania respectivă, local, pe echipament, va avea mai multe clase IP.
din nevoia de segmentare. Clasa IP pentru utilizator, clasa IP pentru trafic video, de exemplu. Dacă locația respectivă este monitorizată video, traficul video va trebui cumva separat ca și clasa IP de traficul angajaților. În această situație, nu este suficient ca clasele respective să fie definite interfațe Layer 3 pe router, puse ACL-uri și așa mai departe, pentru că acea segmentare este doar locală. Ea cumva trebuie să facem niște eforturi să o păstrăm end-to-end. Practic, traficul să fie izolat de la sursă până la destinație în HQ Data Center sau orice altă locație de unde publicăm servicii. În SD-WAN, în cazul în care am mai multe clase într-o sucursală, într-o locație distantă și vreau să le separ, pot face acest lucru prin opțiunea de VPN, iar practic voi avea garanția că acel trafic va fi izolat end-to-end din două puncte de vedere. Odată din punct de vedere forwarding, deci practic routerul izolează VPN-urile între ele. Fiecare VPN reprezintă un container. Ele nu pot comunica local sub nicio formă, adică nu trebuie să pun aceleuri între ele. Din start am zis VPN, deci din start clasele sunt 100% izolate. Deci partea de data plane, forwarding nu există. Nu există procesare, comunicație locală sub nicio formă, dar nu datorită unui ACL, ci datorită faptului că fiecare reprezintă un VPN în sine, fiecare clasă. Clasa de utilizator versus clasa video, să le spunem așa. Al doilea lucru, există o izolare din perspectiva control plane. Traficul de protocoale de rutare sunt separate și au politici diferite pentru fiecare VPN. De asemenea, noi putem crea topologii diferite per VPN. Adică putem spune traficul de date este full mesh, poate locațiile între ele pe partea de utilizatori au voie să comunice direct între ele, adică fără intervenția hub-ului, fără să treacă traficul prin hub, prin data center. Dar traficul de video, de exemplu, este hub and spoke, adică toate locațiile se conectează la data center pentru a trimite traficul video, pentru că doar de aici este traficul respectiv vizualizat. Aici, nu știu, echipa de securitate care se uită, înregistrează NVR sau ce alte echipamente sunt pentru partea de video. Nu există o nevoie ca această cameră video de aici să comunice cu această cameră video de aici. Sau partial mesh sau point-to-point, avem această flexibilitate de a alege la nivel de VPN cum vrem să arate topologia. Da? În continuare, aceste VPN-uri se definesc dintr-un singur punct, din vManage. Nu trebuie să intru pe fiecare echipament în parte, chit că am 5 routere, chit că am 100, chit că am 500, intru într-un singur punct, zic care este VPN-ul, îl împing pe toate echipamentele și la fel de bine pot să dau adresarea și toate celelalte aspecte ce țin de configurația echipamentului dintr-un singur punct. La fel, foarte pe scurt, pentru că fiecare caz sau exemplu putem extrapola pentru fiecare caz, ca să spun așa. Gândiți-vă că acest scenariu poate fi utilizat și în situația în care, de exemplu, vreau să ofer guest Wi-Fi. Da? Anumite companii au în ultimii ani, să spunem așa, tendința sau vor să ofere servicii Wi-Fi unui client care intră fizic în locație. Da? Sunt fizic în perimetrul locației respective, am intrat pe ușa sucursalei agenției magazinului, vreau să ofer Wi-Fi. În mod normal ar trebui să pun un echipament diferit, linie de acces internet, oricum asta trebuie să o am, dar să mă asigur cumva că am echipamente diferite. În cazul de față, având Cisco SD-WAN, Guest Wi-Fi nu este altceva decât un VPN, este complet izolat de zona de corporate, deci de zona de angajați care accesează aplicații de la HQ. Și mai mult de atât, pot să mă asigur că nici măcar guestul din locația A nu comunică cu guestul din locația B. Adică traficul este 100% local. Am guest, el iese doar la internet, nu are nicio treabă nici cu celelalte locații, nici cu celelalte VPN-uri. Da? Doar utilizând SD-WAN și în caz de față totul este mult mai ușor de realizat utilizând SD-WAN versus un router la care ar trebui să configurez totul manual, să am firewall dedicat sau echipamente cu totul dedicate doar pentru că vreau să fiu 100% sigur că nu se întâmplă nimic și nu am încredere în, știu, eventuala configurație pe care ar trebui să o adaug acolo, pentru că pot exista scăpări și e suficient să existe o scăpare, da, ca și eroare umană, ca traficul de guest să intre în rețeaua corporate. Având Cisco SD-WAN, practic toată configurația este deja programată, este predefinită, nu fac altceva decât să împing un template, o configurație testată și paratestată.
Un alt use case, un alt exemplu concret, există companii care utilizează aplicații și vorbim de aplicațiile interne ale companiei, ce sunt sensibile la condițiile din rețea. Condiții de rețea care se traduc prin latență, pierdere pachete, respectiv jitter. În acest caz, Cisco SD-WAN oferă posibilitatea de a monitoriza caracteristicile transportului end-to-end, deci practic în cazul de față de la din sucursală, din locația distantă înspre data center, iar în funcție de condițiile transportului, de parametri, de pragurile pe care noi le setăm, atât latență, atât loss, atât jitter, să comute inteligent de pe un transport pe altul. Da? În cazul în care apar, știu eu, congestii sau alte probleme legate cumva nu neapărat dependente de noi, ca și companie, cât poate de provider. Sunt vari motive pentru care ceva poate să meargă prost până la urmă. Acest lucru se poate corecta, în ghilimele, în ideea în care putem schimba automat transportul pe baza acestor condiții din rețea. Avantajul evident, avem nevoie de interacție minimă din perspectiva IT-ului, configurăm odată politica, evident testăm, verificăm că funcționează corespunzător. Ulterior nu mai este nevoie de intervenție manuală. Pentru rețea WAN tradițională, cumva ar trebui să umblăm la protocoale de rutare, să vedem care pe unde se duce și să spunem stai așa că, nu știu, pun o interfață în șat, nu mai trece totul pe aici sau umblu la metrică. Da, dar ceva trebuie să fac. În SD-WAN configurez politica, spun care sunt pragurile, mai departe echipamentul monitorizează linkul, iar comutarea se întâmplă automat pe baza rețelei. Un alt exemplu sau un alt scenariu în care aș vrea să utilizez SD-WAN. Să spunem că nu vreau să renunț cu totul la circuitele VPN MPLS. Este ok, nu este nicio problemă din acest punct de vedere. Rămân cu circuite VPN MPLS, dar pentru că linkurile internet au un cost scăzut, vreau să adaug linkuri internet în setup-ul actual. Tocmai de aceea, deci practic măresc lățimea de bandă, bandwidth augmentation. Dau un plus lățimii de bandă, motiv pentru care în SD-WAN securitatea este aceeași, chit că utilizezi internet, chit că utilizezi MPLS, traficul tot este criptat pe ambele transporturi, pe ambele linkuri și ori, de exemplu, balansez traficul, adică le folosesc pe ambele în paralel, activ-activ, ori am posibilitatea, dacă vreau, să influențez metoda, modul în care routerul forwardează trafic, astfel încât traficul anumitor aplicații să se ducă pe internet, aplicații, știu eu, poate mai puțin sensibile sau importante, să spunem așa, iar informațiile, aplicațiile care, știu eu, poate au caracter sensibil și au anumite regulamente pe care trebuie să le respect sau știu eu, mai știu eu ce standarde de conformitate, se duc peste MPLS. La fel este o alegere a companiei, modul în care distribuie traficul, dar unde vreau să ajung de fapt, că există această flexibilitate de a alege ce tip de trafic se duce peste ce tip de transport. Un lucru pe care nu prea îl văd făcut ușor într-o rețea WAN clasică, dacă peste noapte vreau ca traficul dintre două locații să fie inspectat de o a treia locație, unde a treia locație, în cazul de față, Regional Secure Perimeter. Deci, practic, considerăm că e un sediu în care am servicii de securitate. Dar eu serviciile alea să presupunem că aș vrea, e susceptibil sau probabil, pot să le am oriunde. Vreau să am flexibilitate. Vreau să am firewall-ul ăla, poate l-am în 3 zone și vreau să distribui sau vreau să zic că într-o anumită perioadă traficul e inspectat de un firewall, în altă perioadă de alt firewall. Sau nu neapărat firewall, poate să fie IPS. În SD-WAN am flexibilitatea asta, am posibilitatea să zic că pentru un anumit VPN și tot traficul din VPN, tot traficul angajaților, tot traficul, nu știu, poate lucrez în domeniul financiar bancar, ATM-urilor, mai mult ca sigur traficul ăsta e deja criptat, deci posibil să nu ajute 100% să nu coincidă neapărat cu scopurile mele sau poate vreau să-l filtrez, nu neapărat să-l inspectez în ideea de IPS. Vreau să mă asigur că e 100% filtrat în sensul de porturi, de resurse, unde ajunge.
În SD-WAN am posibilitatea să spun lucrul ăsta. Traficul care trebuie să plece din locația A, trebuie să ducă în locația C, trebuie să treacă prin locația B. Da? Traficul ajunge în locația B, este supus filtrării de către un firewall sau inspecției de către un sistem IPS, mai departe este trimis către locația de destinație. Lucrul ăsta se face în continuare, dintr-un singur punct, din vManage, se definește o politică și se specifică ce tip de trafic trebuie să fie trimis via ce site. Da? Repet, flexibilitatea asta există per VPN, pentru un anumit site sau, dacă vreau, pot și pentru un anumit tip de flow, să zic, pentru destinația X, doar acel trafic vreau să treacă printr-o anumită locație intermediară cu scopul de a aplica servicii de securitate. De asemenea, în cazul în care vreau să aplic servicii de securitate, la fel, am flexibilitate, să presupunem că nu vreau să treacă printr-o anumită locație. Să spunem că vreau să aplic servicii de securitate local. În continuare, oricum am flexibilitatea de a spune unde vreau să le aplic. Dar dacă vreau să le aplic local sau, la fel, nu am servicii, nu am echipamente dedicate, dar poate am niște echipamente mai potente, tot în SD-WAN, nu sunt separate, da? Pot să zic, aplic inspecție de tip IPS, ruterele suportă Snort, ca engine IPS, același Snort care este folosit pe Firepower. Ruterele suportă URL filtering, suportă AMP, zona de fișiere, verificare fișiere anti-malware, zona de integrare cu Umbrella, deci practic inspecție DNS, respectiv firewall. Lucrul acesta este posibil în Cisco SD-WAN. Din nou, nu prin configurare manuală, simplifică zona de IT Operations prin definirea unor politici care la rândul lor, noi spunem unde sunt aplicate, în ce flow-uri sau în ce zone ale rețelei. Ca și ultim exemplu, există companii care utilizează aplicații direct din internet. Da? De exemplu, Office 365, Dropbox, în caz de față, sunt două exemple în această prezentare, dar, nu știu, orice alte aplicații, ca de exemplu, știu eu, Google Apps. Compania folosește serviciile Google pe baza, evident, servicii tip business, da? La fel și Office 365. M-am mutat cu aplicațiile mele în cloudul Microsoft. În această situație avem o mică problemă. Și anume, în general, vom trimite tot traficul, tot ce înseamnă acces internet, prin resursele din data center, ceea ce înseamnă că vom avea o mică congestie în data center sau mereu trebuie să luăm în calcul faptul că toate locațiile sunt prin data center. Unul la mână, doi la mână. Aceleași linkuri, locație distantă data center sunt utilizate atât pentru acces internet, cât și pentru a accesa aplicațiile interne, da, corporate, ale companiei. Cum rezolvăm această, astea cele două probleme. A treia problemă ar fi că e posibil ca linkul internet actual data center să nu utilizeze, să nu însemne cea mai bună opțiune pentru anumite aplicații, nu toate. Da? Și aici vorbim de infrastructura generală disponibilă în internet. Nu avem cum să controlăm mai departe care este upstream-ul unui provider, de exemplu, și cum se interconectează el pentru a ajunge la anumite servicii. Este o chestie care nu este care este independentă de noi. Nu noi controlăm aceste aspecte. Motiv pentru care, ce putem face? Putem să furnizăm Direct Internet Access, se numește în SD-WAN, adică linkurile de internet pe care le-am utilizat pentru tunelele IPsec dintre locații, le putem utiliza și pentru acces internet pur. Da? Deci, practic, vreau să ajung la internet, nu mai duc până în data center. Doar că nu e doar atât. Am posibilitatea de a monitoriza aplicațiile pe care le utilizez business, gen utilizez Office 365 din cloud, și routerul să monitorizeze serviciile Office 365 pe baza unor probe specifice dedicate acestui serviciu, calculează un scor de experiență de, cum să spun altfel, de cât de bună este conectivitatea către acel serviciu, da, prin probe dedicate, iar în funcție de rezultatul scorului respectiv, în funcție de probele care sunt trimise
atât pe primul link, cât și pe al doilea link, în cazul de față, cum puteți observa în prezentare, cât pot fi trimise și prin data center. Practic, routerul este cel care alege în mod inteligent care este cel mai bun transport pentru acea aplicație, deci la nivel de aplicație, astfel încât noi, practic, prin SD-WAN, urmărim să oferim angajatului, clientului, cea mai bună experiență posibilă pentru acea aplicație. Da? Deci, traficul de internet la modul general se poate duce în continuare prin HQ, de exemplu, unde poate fi supus politicilor de securitate sau oricăror altor inspecții din HQ, dar Dropbox sau Office 365, pentru că sunt aplicații pe care le utilizăm constant, sunt direct publicate din cloud, nu e obligatoriu să cele două aplicații să treacă prin data center. Dacă conectivitatea este mai bună local, prin linkul local, ele se vor duce direct. Dacă linkul local manifestă congestii, pierderi sau știu eu, interconectul la nivel de provider cu upstream-ul, la fel, prin care se ajungea la Office 365 are de suferit, la fel, revenim prin HQ sau pe un alt link de internet. Da? Deci scopul este să furnizăm, să oferim cea mai bună experiență posibilă utilizatorului pentru acele aplicații. Da, aplicații care sunt în continuu dezvoltate în materie de verificarea statusului lor. Da? Ca și Office 365, de exemplu, este strâns integrat cu partea de Cisco SD-WAN. Da? Chiar poate fi dezvoltată partea asta de telemetrie și putem primi și noi la rândul nostru feedback, da, din partea Microsoft. Legat de Cisco SD-WAN, DataNet vă poate oferi, noi vă putem oferi servicii care țin de întreaga zonă de migrare, implementare, design, toate aspectele ce țin de Cisco SD-WAN. Începând cu controlerele, da, nu intenționat sunt, nu întâmplător, pardon, sunt menționate aici la început. Vrem controlere hosted sau on-prem, da? Vrem să fie în cloud sau vrem să fie pe infrastructura proprie a companiei. Cum oferim redundanță controlorilor respective? Cum securizăm accesul la ele? Ne interesează să permitem orice către controlere, dacă nu, ce anume trebuie permis? Zona de data center. Cum putem interconecta SD-WAN cu soluția actuală, astfel încât să putem migra cu succes de la traditional WAN la SD-WAN? Cum le interconectăm? Cum ne asigurăm că tranziția este cât mai ușoară și cu downtime minim sau cel puțin niciun fel de, știu eu, probleme în infrastructura existentă? Care sunt serviciile de securitate pe care trebuie să le activăm? Branch, cum instalăm routerele, cum facem tranziția de la routerul traditional WAN la SD-WAN, atât, știu eu, partea de instalare, partea de configurare, ne interesează Zero Touch Provisioning sau Plug and Play, avem acces internet, adică îl putem instala, configura într-o manieră cât mai ușoară, transparentă, fără intervenție manuală, da, nu, care este template-ul prin care putem să-l configurăm. Dar ce ar trebui el să conțină? Câte segmente, câte topologii, câte VPN-uri avem în sucursa respectivă? Ar trebui să segmentăm toate clasele, trebuie să le grupăm. Dacă le segmentăm în general sau pentru mine cel puțin asta nu e o întrebare, totul trebuie segmentat. Mai departe, care sunt politicile pentru fiecare VPN în parte, pentru fiecare segment al rețelei și așa mai departe. Toate aceste aspecte le putem discuta în ceea ce privește migrarea către SD-WAN, implementarea SD-WAN și mai departe operarea acestei soluții. Ca și sumar, Cisco SD-WAN oferă o experiență a utilizării aplicațiilor cât mai bună. Ați văzut exemple concrete, practic putem ruta pe bază de SLA, da? de praguri specifice, putem utiliza anumite linkuri pentru anumite aplicații. De asemenea, SD-WAN oferă servicii de securitate, de fapt nu orică, servicii de securitate în ideea în care vrem să securizăm cât mai mult sau suntem la rândul nostru supuși unor regulamente, unor directive, respectiv factori externi sau factori interni, precum o politică de securitate, prin care e obligatoriu să avem
servicii, IPS-urile filtering. Unde le activăm? Le activăm pe sucursală, le activăm pe data center. Din perspectiva SD-WAN, se poate și pe data center, se poate și pe sucursală. Poate fi ori, poate fi sau, poate fi și orice variantă posibilă sau poate fi traficul redirecționat via o locație unde avem echipament indicat. SD-WAN ca soluție este optimizată pentru aplicații din cloud. Ați văzut cloud on ramp, practic monitorizarea pe care SD-WAN o poate face pentru aplicații din cloud pentru a oferi cea mai bună experiență posibilă utilizatorului și de asemenea partea de simplificarea operațiunilor IT în ideea în care schimbările de configurație, monitorizarea echipamentelor, totul se realizează dintr-un punct unic, vManage, și practic nu mai este nevoie de intervenție manuală pe fiecare echipament în contextul în care avem de făcut modificări. Modificările respective se pot împinge, se pot realiza simultan pe mai multe echipamente în funcție de bunul nostru plac. Da? Putem face pe 10 echipamente inițial, putem testa, vedea că totul e în regulă, iar ulterior putem face mass deployment. Și de asemenea o reducere a costurilor odată legat de linkuri. Putem avea un mix de linkuri VPN MPLS versus internet și a doua oară legată de efortul pe care în mod normal l-am petrece încercând să facem via un traditional WAN lucrurile pe care le facem direct nativ via SD-WAN. Am pregătit și un mic demo imediat și anume să vedeți imediat browserul meu și un Secure CRT. Da, demo-ul nu este nimic complicat. Vreau să vedeți cât de simplu este să adăugăm un VPN pe o locație distantă, de fapt pe mai multe locații distante. Și anume, eu am aici un vManage, da? Este un setup pe care l-am configurat. Am intrat pe vManage, așa arată interfața grafică a controllerului care se ocupă de partea de management. Deci toate tascurile legate de monitorizare, respectiv management în Cisco SD-WAN sunt realizate de aici. Aici observăm că am un vManage, 2 vSmart, 2 vBond, deci acestea sunt mașini virtuale controlere și 6 rutere. În cazul de față, pentru că este un laborator, evident că nu fac, testul este făcut într-un mediu de laborator, nu în producție. Aici sunt 6 rutere CSR 1000V. Da? Cele 6 rutere se numesc Hub 1, Hub 2 și Spoke 1 de la Spoke 1 până la Spoke 4. Da? CSR 1000V. Mai departe. Pentru aceste rutere, eu sunt conectat și pe ele via SSH, observați Spoke 1 și o să fac aici un pic textul mai mare în cazul în care nu se vede, da, Spoke 1. Am aplicat deja un template. Template-ul este o construcție prin baza sau prin intermediul căreia este transmisă configurația către un echipament din vManage. Template-ul la rândul lui are alte construcții mici. Gândiți-vă că un router ce are? Are interfețe, pe interfețe punem IP, are protocol de rutare, are chestii generale de genul hostname, că vreau SSH, că nu vreau SSH, că vreau NTP și așa mai departe. Toate aceste aspecte sunt de fapt feature-uri, da, așa se numesc în SD-WAN, care toate sunt lipite în ghilimele, sunt adăugate într-un template. Template-ul, de fapt, conține la rândul lui multe asemenea componente, da? Bucățele. Când împingem un template, practic am pus totul cap la cap. Am spus și câte interfețe are și faptul că ele trebuie să fie într-un VPN și că am protocol de rutare și că am descrieri și așa mai departe. Eu am deja un template împins pe aceste spocuri și am și niște VPN-uri. Dacă vreau să văd ce VPN-uri am, pot să dau și IPVRF. Da? VPN-ul este echivalentul unui VRF. Și IPVRF și văd că am VRF-urile 100, 200, 300, 400, 500. Da? Facem abstracție de ultim. Fiecare VRF are echivalent o interfață. Interfețele în cazul de față sunt interfețe Lubeck. Da? Lubeck 100, 200, 300, 400, 500. Să spunem că mai nu apare acesta, să zicem că e un magazin. Da? Să spunem că lucrez în zona retail, la magazine peste tot
și 100, nu știu, sunt utilizatorii, partea administrativă din magazin, 200 sunt camerele video, habar n-am, 300, să spunem cam casele fiscale, da, 400, 500 mai sunt niște chestii pe acolo și mai vreau să vin cu IoT. Vreau să fac un VRF în care să adaug, nu știu, termometre pentru vitrine frigorifice, poate conectate la rețea, cântare electronic conectat la rețea, tot ce ține de parte de senzori din magazin. În acest sens, nu am altceva de făcut decât să mă duc în vManage, pe meniul de templates, da, în care am template-ul pentru Spoke. Acesta este atașat Spoke-urilor 1, 2 și 3. Da? Eu vreau să-l modific, să adaug un VPN și o interfață. Este un lucru simplu, da? Adaug un feature template. Pe acest feature template voi spune echipamentul pe care vreau să adaug VPN-ul respectiv, adică CSR1000V. Ce vreau să adaug? Vreau să adaug un VPN. Selectez VPN. Da? Pentru acest VPN, această componentă pe care o voi apela ulterior, îi spun Spoke minus Service VPN 66 minus IoT, că așa vreau eu să-l numesc. Îi dau nume. Și am creat componenta care va configura VPN-ul. VPN-ul îi dau un ID, o valoare numerică, zic că e VPN 66, da? Asta mi-a venit mie acum, nu știu, de la Route 66, da? Așa, și îi dau nume, îi zic IoT. Da? Deci am creat Cisco VPN, i-am zis nume, instanța, ID-ul 66 și o descriere. Da? IoT. Save. Salva VPN-ul și acum îi adaug interfața. Interfața, în cazul de față, mă întreabă pentru ce tip de echipament? 1000V. Ce vreau să adaug? O interfață Ethernet. Îi dau un nume, zic că este Spoke, Service VPN 66 IoT, Lubec 66. Aceasta putea fi o interfață fizică. Eu acum doar vă arăt cum ar trebui lucrat și cât de ușor este, de fapt. Vreau să fie activată, deci shutdown, no. Ca și cum aș da no shutdown pe interfață. Numele interfeței, Lubec 66, și pot să-i pun și o descriere, My IoT Interface, nu știu. La adresa IP îi zic că este statică, da? Nu îi dau o valoare pentru că voi refolosi acest template și îi spun că e o variabilă, adică să mă întrebe la momentul împingerii setării, configurației, care e valoarea variabilei. Să mă întrebe atunci care e IP-ul. Da? Pentru că eu vreau să refolosesc acest feature. Și eu zic aici LO66 ca să știu eu că e pentru Lubec 66, cum se numește variabila. Și salvez. Deci am creat două lucruri marșelate. Unu, un VPN nou, numit IoT, și doi, o interfață asociată lui. Acum modific template-ul, adică construcția care adaugă interfețe VPN-uri tot pentru ruterele existente, 3 rutere la număr, Spoke, îl editez și îi spun că pe partea de Service VPN, adică VPN înspre service, înspre utilizatori, vreau să mai adaug unul. Add VPN. Ce VPN vreau să adaug? Spoke, VPN 66, IoT. Îl adaug. Next. Ce vreau să-i mai adaug VPN-ului? O interfață. Selectez Cisco VPN Interface Ethernet. Cum se numește interfața? Derulez Spoke VPN 66 IoT Lubec 66. O selectez. Add. A apărut aici acest rând cu noul VPN. Update. Și pentru că acest template, această construcție e deja atașată celor 3 spoke-uri, Spoke 1, 2 și 3, automat, vManage-ul vrea să contacteze spoke-urile, să le trimită noua informație, adică VPN-ul și interfața nouă. Observați că aici apare o variabilă, VPN Interface IPv4 Lubec 66 adresa, adică aici trebuie să adaug IP-ul pentru noua interfață, dar atenție, per locație. Acum, pentru că am doar 3 locații, o să adaug eu manual. Să scriu, dau click aici și scriu în fiecare căsuță, dar, asta ca și idee,
Dacă aș avea 100 de locații, veți spune, pe stați un pic, care marea chestie, pentru că stau să adaug aici de 100 de ori, iau 100 la 100 de rânduri, să adaug aici IP-uri. Ce am făcut? Că tot cumva e mai ușor, dar tot pierd vreme. Ei, pot să descarc de aici un CSV, un fișier CSV pe care îl deschid cu Excel, adaug frumos în Excel toate informațiile, îl încarc și gata, mi se populează câmpurile. Da? Și aici o să zic 10, 2, 66 cu spoke 1, 71. Eu, dacă sunt lubeci, îi creez /32. Ăsta e 72. Dau eu acum un plan de adresare. Ăsta e 73. Next. Și acum, dacă apăs Configure Devices, se trimite configul. Mă uit pe spoke 1. Show IP VRF. Observ că nu există VRF 66. Da? Show IP Interface Brief. Observ că nu există Lubec 66. Mă duc pe vManage, dau Configure Devices, mă întreabă, ești sigur că vrei să te duci pe 3 device-uri, să adaugi modificarea? Da. Las vManage în pace, contactează cele 3 echipamente pe canalul de control securizat, DTLS, și împinge configurația pe care am pregătit-o. Da, dacă vreau, pot să văd și statusul. S-a conectat la cele 3 echipamente, durează un pic, până validează modificarea realizată, are verificări de realizat, și după voi avea un status de succes, prin care sunt anunțat că acea modificare a fost realizată cu succes pe echipamente. Succes! Mă duc pe echipament, Show IP Interface Brief, văd că a apărut Lubec 66, Show Run Interface Lubec 66, are descrierea My IoT Interface. Show IP VRF, observ că a apărut VPN-ul 66, Show Run VRF 66, care se numește Description IoT. Da? Observați cât de ușor am putut să adaug un VPN pe 3 echipamente. Uh, Rețineți, în cazul de față am 3 echipamente, dar același lucru îl pot face pe 200-300 de rutere. Oricâte echipamente aș avea pe vManage, evident, în limitele setup-ului sau soluției configurate, pot împinge setarea respectivă pe toate ruterele. Da? Ok. Spuneți-mi, vă rog, ce întrebări aveți legate de SD-WAN. Dacă sunt întrebări, Octavian, chiar sunt două întrebări. O să trag, da? o să le vezi, le citești și să Da. dăm și un răspuns. Două întrebări. În scenariul în care există doar rețele de MPLS pe WAN, cu topologie hub and spoke, cu edge-uri ce se comportă ca hub în data center, care este best practice pentru așezarea controlerelor vManage, vSmart, vBond, în spatele edge-ului hub-ului sau direct conectate la WAN? Dacă sunt conectate direct la WAN, ar trebui să existe un firewall între controlere și WAN? Este o întrebare bună, ca să spun așa, și este un lucru pe care zice eu cumva că nu este evident la primul contact cu Cisco SD-WAN. Răspunsul, să zic așa, este în întrebare, adică este în întrebare. De fapt, sunt două răspunsuri. Varianta 1. Se poate ca controlerele, cele trei mă refer ca și nume, nu trebuie neapărat să fie 3 la propriu, vSmart, vBond, vManage, se pot afla în spatele hub-ului. În cazul în care, din punctul meu de vedere, e mai mult uh, un design dat de restricții. Nu avem echipament, nu avem link. Eu vă spun cum văd eu problema. Eu aș recomanda ca controlerele vBond, vSmart, vManage să aibă un link separat de WAN și să fie în spatele unui firewall.
Da? Să nu depind neapărat de hub. De ce? Pentru că, unul la mână, politicile se împing și toate cele. Doar că dacă fără să vreau, cumva, omit sau modific ceva din greșeală pe hub și practic tai accesul și la controlere. Mi se pare opțiunea mai sănătoasă, mai sigură, controlerele să nu se afle în spatele aceluiași echipament administrat de SD-WAN, să fie în spatele unui firewall cu un link dedicat de WAN. Da? În rest, nu e nicio problemă că sunt doar circuite VPN MPLS, este ok. Soluția funcționează fără probleme. În scenariul în care edge-ul din branch, a doua întrebare, are conexiune la internet pentru DIA, cum se poate proteja edge-ul în cazul unui atac DDoS venit prin internet, va fi afectat celălalt trafic intern? Ok, pentru partea de DDoS, cum se poate proteja? Evident, e DDoS dacă e atac volumetric, să zic așa, nu știu cum să-i spun altfel, evident nu există echipament care să aibă o protecție din punctul ăsta de vedere, adică vine foarte mult trafic, nimeni n-are ce să-i facă traficului respectiv, de primit, tot e primit. Da, providerul va fi cel care, într-o măsură sau alta, cumva va mai curăța, ca să spun așa, în ghilimele din el. Are black hole routing sau alte mecanisme, e partea a doua. Oricum, routerele care rulează SD-WAN au by default echivalentul unui control plane policy. Adică există un rate limit implicit la număr de pachete, valabil pentru orice router SD-WAN. În rest, eu mă aștept să fie afectat routerul, dar nu într-asemenea măsură încât să nu mai funcționeze nimic. Sincer, nu am testat, adică nu sunt sigur 100%. Eu așa văd, ca să zic așa presupun, de fapt, corect spus. N-aș spune că nu pățește nimic, că până la urmă primește trafic, procesorul tot o să urce. Dacă dă drop, el tot face ceva. Doar că mă aștept ceva să funcționeze pe partea cealaltă. De afectat, aș zice că ar fi un pic afectat, dar mă aștept să nu fie cu totul indisponibil. Alte întrebări? Aveți? O altă întrebare, dacă controlerele știu să ruleze în cluster ActiveActive. Controlerele sunt așa, vBond-ul nu are nevoie de cluster. vBond-ul pur și simplu oferă redundanță la nivel de DNS, adică dacă vă aduceți aminte, am spus că primul lucru când integrăm un router în SD-WAN, el contactează vBond-ul, e autentificat. Dacă în DNS, aceeași intrare în DNS este mapată către mai multe vBond-uri, oricare dintre ele trebuie contactat, odată contactat e totul în regulă. Pentru vSmart pot fi mai multe, nu există noțiunea de cluster pentru că este un route reflector și practic e problema routerului cu cine face adiacență, cu care dintre ele, dar ele oricum au aceeași configurație ca rutare, ca polică de rutare. Pentru vManage există în schimb noțiunea de cluster, dar clusterul funcționează într-o manieră APKM sau toate celelalte soluții Cisco, că e vorba de ACI, că e vorba de DNA Center sau în caz de față că e vorba de SD-WAN, adică sunt 3 la număr pentru quorum, pentru majoritate de vot, pentru că practic e o bază de date în care toate lucrează. Deci există noțiunea de cluster, în cluster respectiv anumite noduri au o anumită funcție, active standby, ca bază. Iar ulterior putem extrapola, pot exista două clustere, adică 3 noduri, un cluster activ, un cluster standby. Dar active-active nu știu să existe așa ceva. O altă întrebare, în scenariul în care există doar rețele de MPLS pe WAN cu topologie hub and spoke, cu SEG-uri care... nu, am... Asta am rezolvat asta. Scuze, da, mi s-a părut... Da, îmi cer scuze, a fugit mouse-ul. În regulă. Cam asta poate să fie. Dacă mai există întrebări, puteți oricând să ne contactați și pe mail. Aveți afișat aici adresa colegului meu, adresa lui Octavian, sau puteți să ne contactați pe adresa comercială de sales@datanet.ro. Înainte de încheiere, aș mai vrea să mă menționez de chestionarul de feedback pe care l-a pregătit pentru dumneavoastră, cu rugămintea să-l completați cu informații valide, iar cei interesanți vor primi și material promoțional, de care am menționat la începutul webinarului, care arată cam așa. Este vorba de baterie externă
solară. Cam asta fi din partea mea. Din partea echipei DataNet vă dorim o zi minunată. Mulțumim, Octavia. O zi Vă bună. mulțumim pentru atenție. O zi bună! La revedere!